Fostul premier Vlad Filat va candida la scrutinul prezidențial din această toamnă. Anunțul a fost făcut luni, 3 iunie, prin intermediul unui comunicat de presă emis de Partidul Liberal din Moldova. Filat a fost desemnat drept candidat pentru funcția de președinte al țării din partea PLD-M de către membrii biroului executiv al partidului. În timp ce deținea funcția de premier, Vlad Filat a fost reținut pe 15 octombrie 2015 și condamnat la 9 ani de închisoare pentru corupere pasivă și trafic de influență, prin decizia judecătoriei Chișinău din 27 iunie 2016, rămasă definitivă prin hotărârea Curții Supreme de Justiție din februarie 2017. Vlad Filat a ieșit din închisoare în decembrie 2019, fiind aplicat mecanismul național de reducere a pedepsei din cauza condițiilor inumane și degradante de detenție. În ianuarie 2023, Curtea Europeană a Drepturilor Omului a condamnat țara noastră în procesul intentat de ex-premierul Filat privind încălcarea dreptului la un proces echitabil. Astfel, guvernul a fost obligat să-i achite acestuia 7,5 mii euro cu titlu de prejudiciu moral. Până în prezent, au anunțat că vor candida pentru funcția de președinte la scrutinul prezidențial din 20 octombrie actualul șef de stat Maia Sandu, fostul ministru al afacerilor externe Tudor Ulianovski, președintele formațiunii politice Partidul Nostru Renato Usatăi, fostul președinte al platformei Demnitate și Adevăr Andrei Năstase.